Mă întreb dacă cei care au văzut ce s-a întâmplat săptămâna asta s-au felicitat pentru strategia pe care se pare că am urmărit-o din februarie încoace, anume de a personaliza lupta asta cu penalii din PSD în persoana premierului Ponta. Baza de baroni a partidului este la bază și ei sunt cei care influențează pe lideri și îi pun pe lideri să aibă o anumită agendă. Riscul este că acolo, de fiecare dată când reușește să ajungă un lider care mai vorbește cât de cât și un limbaj occidental, și mai e cât de cât sensibil la presiuni externe, cum au fost Mircea Geoană sau Victor Ponta, liderul acela va fi finalmente îndepărtat.